Blestemul avea un nume, șoptit în colțurile caselor, unde umbrele se adunau ca niște corbi, mana cenușie. Nu era o boală care să lovească brusc, ci o agonie lentă, o sete nesfârșită a pământului care sorbea viața din tot ce atingea. Câmpiile, odinioară valuri de grâu auriu, erau acum covoare de praf și tulpini uscate, fragile ca oasele bătrânilor. Râurile se târau leneșe, fire subțiri de apă tulbure printre pietrele albe, iar aerul însuși părea obosit, încărcat cu o pulbere fină, cenușie, care se așeza pe acoperișuri, pe umeri și pe speranțele oamenilor. În acest voievodat îngenunchiat, tăcerea era mai grea decât orice strigăt, o tăcere a holdelor care nu mai rodeau, a vitelor care nu mai mugeau și a copiilor care uitaseră să se mai joace. Frica nu era de un dușman pe care l-ai fi putut înfrunta cu sabia, ci de o moarte invizibilă care se strecura în fântâni, în rădăcini și, în cele din urmă, în sângele neamului. Se spunea că blestemul avea o sursă, un punct de origine ascuns adânc în ținutul amurgului, pe tronul unui domnitor la fel de vechi și nemilos ca iarna însăși. La marginea satului, într-o colibă aplecată sub greutatea timpului, trăia Ioana. Nu era o ființă remarcabilă în ochii nimănui, o orfană subțire ca o trestie, cu părul de culoarea pământului uscat și ochi care văzuseră prea devreme cum se stinge lumina din privirea unei mame. Mana cenușie îi luase familia, lăsând-o cu o singurătate adâncă și cu mâinile veșnic murdare de pământ sterb. În timp ce ceilalți săteni se adunau în jurul focului, împărțind povești despre vremuri mai bune și blesteme șoptite, Ioana cutreiera marginile pădurii moarte, căuta rădăcini uitate, ciuperci pipernicite, orice urmă de viață pe care pământul o mai putea oferi, nu doar pentru ea, ci și pentru văduva bătrână de alături, ale cărei degete erau prea noduroase pentru a mai scormoni. Era o prezență tăcută, aproape invizibilă, o umbră printre umbrele disperării colective. Statutul ei era cel mai de jos, un suflet de care nimeni nu depindea și pe care nimeni nu l-ar fi jelit prea mult. O realitate pe care o acceptase cu o resemnare calmă, ca pe o altă povară a lumii în care se născuse. Fiecare zi era o luptă tăcută, o negociere constantă cu moartea. Diminețile ei începeau înainte ca soarele palid să se ridice, când aerul era rece și tăios. Își înfășura picioarele în cârpe și pornea pe cărările pe care doar ea le mai cunoștea, acolo unde speranța încă mai pâlpâia, firavă ca o flacără de lumânare în vânt, scormonea pământul cu degetele goale, ignorând pietrele ascuțite și răceala care îi pătrundea până la oase. Uneori găsea o rădăcină de hrean sălbatic, iute și fibroasă, alteori câteva fructe de pădure zbârcite, dar pline de o dulceață disperată. Acestea erau comorile ei, câștigate cu un efort pe care alții îl considerau zadarnic. Sătenii o priveau cu un amestec de milă și dispreț, văzând în eforturile ei o încăpățânare prostească de a nega evidența. Pământul era mort, îi spuneau ei. Blestemul domnitorului era absolut. Dar Ioana nu putea accepta asta. Pentru ea, fiecare rădăcină smulsă din pământul arid nu era doar hrană, ci un act de sfidare, o dovadă că, undeva, adânc sub crusta de cenușă, viața refuza să se predea în totalitate. Într-o după-amiază de un cenușiu apăsător, în timp ce se întorcea cu traista aproape goală, a văzut-o, la baza unui stejar străvechi, a cărui coroană era acum un schelet de crengi contorsionate, o singură floare de măceș se agăța de viață. Era o apariție absurdă, o pată firavă de roz într-o lume monocromă. Petalele îi erau ofilite pe margini, iar tulpina subțire era aplecată, gata să cedeze.
oricine altcineva ar fi trecut pe lângă ea fără să o observe sau, cel mult, ar fi văzut-o ca pe o ultimă batjocură a naturii. Dar Ioana s-a oprit, s-a așezat în genunchi în praful rece, privirea ei fixată pe acea mică minune sfidătoare. A văzut în ea nu o plantă muribundă, ci o luptătoare, o supraviețuitoare care cheltuia ultima fărâmă de energie pentru a înflori împotriva oricărei sorți. În acea floare a recunoscut propria ei încăpățânare, propria ei dorință tăcută de a îndura. Era o oglindire a sufletului ei într-o lume care încerca din răsputeri să-l strivească, o mărturie că frumusețea putea exista chiar și în pragul pieirii. Fără să stea pe gânduri, a scos plosca de lemn de la brâu. Conținea doar câteva înghițituri de apă, rația ei prețioasă pentru întreaga zi. O sete uscată îi ardea gâtul, iar drumul spre casă era încă lung. Rațiunea îi striga că era o nebunie, o risipă de neiertat într-o vreme de foamete și secetă. Apa însemna viață, iar viața ei depindea de acele câteva picături. Cu toate acestea, privind floarea tremurândă, nu a putut să se opună impulsului. A deschis cu grijă dopul și a lăsat un firicel subțire de apă să curgă la rădăcina plantei. Apoi, cu o delicatețe pe care o rezerva de obicei doar amintirilor, a atins o petală cu vârful degetului. A șoptit cuvinte de alinare, nu ca o vrăjitoare care rostește descântece, ci ca o mamă care își mângâie copilul bolnav. A fost un gest instinctiv, un act de pură compasiune, o ofrandă adusă unei forme de viață la fel de vulnerabile ca și ea, o recunoaștere a suferinței comune care lega tot ce era viu în acel ținut blestemat. Un grup de femei care se întorceau de la râu cu gălețile aproape goale au văzut-o. S-au oprit, privirile lor transformându-se din curiozitate în batjocură. Un chicotit aspru a spart tăcerea. "Uitați-vă la orfana nebună," a spus una dintre ele, suficient de tare pentru ca Ioana să audă. Își dă ultima picătură de apă unui scaiete uscat, în timp ce copiii noștri plâng de sete. O alta a adăugat cu o voce plină de un dispreț obosit: "Mana i-a luat nu doar părinții, ci și mințile. Vorbește cu buruienile de parcă ar putea să o audă." Ioana s-a ridicat încet, fără să le răspundă. Nu era rușine în ochii ei, ci o tristețe adâncă. Nu înțelegeau. Pentru ele, gestul ei era o dovadă de slăbiciune, o naivitate care nu își avea locul într-o lume unde supraviețuirea era singura lege. Pentru Ioana însă, a ignora acea mică scânteie de viață ar fi însemnat să renunțe la ultima fărâmă de umanitate care îi mai rămăsese, să devină la fel de seacă și de rece ca pământul pe care călca. A plecat mai departe, lăsând în urmă șoaptele lor ca pe niște pietre aruncate într-o apă adâncă. În acea seară, o tensiune neobișnuită plutea peste sat. Sfatul bătrânilor stătuse încuiat în casa cea mare de la răsăritul soarelui, iar fumul nu se ridicase din coșul lor. Bărbații stăteau în grupuri tăcute, cu umerii aduși, iar femeile își chemau copiii în casă mai devreme ca de obicei. Zvonurile se târau pe ulițe ca o ceață otrăvitoare. Se vorbea despre legământul străvechi, un pact de sânge încheiat cu generații în urmă pentru a potoli mânia domnitorului din ținutul Amurgului. Se spunea că, atunci când mana cenușie se întindea prea mult, domnitorul cerea o jertfă, un tribut de sânge proaspăt pentru a-și revigora pământurile muribunde. Era o poveste de groază spusă la gura sobei, o legendă menită să sperie, dar acum disperarea o transformase într-o posibilitate înfiorătoare. Ioana asculta aceste șoapte, în timp ce împărțea rădăcina găsită cu vecina ei, simțind cum un fior rece, care nu avea nicio legătură cu vântul de seară, îi urca pe șira spinării.
Când ușile casei celei mari s-au deschis cu un scârțâit prelung, toate conversațiile au înghețat. Bătrânii au ieșit unul câte unul, fețele lor fiind măști de piatră brăzdate de o hotărâre teribilă. Cel mai în vârstă dintre ei, cu o barbă albă și rară, a pășit în față, ochii lui obosiți scrutând mulțimea adunată. Tăcerea era atât de profundă încât se putea auzi respirația agitată a fiecărui sătean. Privirea bătrânului a trecut peste fețele trase, peste bărbați puternici și femei îndurerate, căutând. Ioana stătea în spatele mulțimii, o siluetă neînsemnată, dorind să se facă și mai mică, să se contopească cu umbrele serii. Dar nu a fost chip să se ascundă. În cele din urmă, ochii bătrânului s-au oprit. S-au fixat asupra ei cu o intensitate care i-a tăiat respirația. Nu era ură în privirea lui, nici răutate, ci o resemnare zdrobitoare, greutatea unei sentințe care fusese deja pronunțată. În acel moment, Ioana, ai înțeles. Legenda nu mai era o poveste. Jertfa nu mai era un cuvânt șoptit. Avea un chip, o inimă care bătea cu putere în pieptul ei și un nume, numele ei. Nimeni nu a plâns-o când au luat-o. Cei doi oșteni ai domnitorului, înveșmântați în zale negre care păreau forjate din umbre înghețate, au apărut odată cu amurgul, tăcuți și implacabili ca moartea însăși. Nu au rostit niciun cuvânt. Unul dintre ei doar a arătat spre ea cu o mână înmănușată, iar sătenii s-au dat la o parte, creând un culoar prin care Ioana a trebuit să pășească. Nu a opus rezistență. Ce rost ar fi avut? Să lupți împotriva sorții era ca și cum ai fi încercat să oprești vântul cu palmele. Drumul spre ținutul amurgului a fost o călătorie printr-un peisaj de coșmar, o lume în care culorile muriseră de mult. Stâncile colțuroase zgâriau un cer de un cenușiu bolnav, iar vântul șuiera printre ele, purtând cu el nu mirosul de pământ reavăn, ci praful oaselor și al speranțelor fărâmițate. Oștenii mergeau de o parte și de alta a ei, nu ca niște gardieni, ci ca niște călăi care își duc victima la eșafod, prezența lor fiind o barieră de gheață care o izola complet de orice urmă de căldură sau compasiune. Castelul domnitorului nu era o construcție, ci o cicatrice pe fața pământului, o fortăreață de bazalt negru, ascuțită și brutală, ale cărei turnuri păreau să străpungă cerul nu pentru a-l atinge, ci pentru a-l face să sângereze. Nu existau steaguri, nici santinele vizibile pe ziduri, ci doar o tăcere apăsătoare, o senzație că piatra însăși era vie și privea cu o răceală milenară. Porțile masive, din lemn înnegrit și întărite cu fier, s-au deschis cu un geamăt prelung, ca al unei ființe străvechi care este trezită dintr-un somn adânc și chinuit. Înăuntru, curtea era pavată cu lespezi neregulate, printre care nu creștea niciun fir de iarbă. Aerul era stătut și rece, impregnat cu un miros fin de praf, de piatră umedă și de ceva vechi și trist, ca o amintire uitată într-un mormânt. Ioana a pășit în acest loc simțind cum greutatea a secole de suferință se așează pe umerii ei, o povară mai grea decât orice teamă de moarte pe care ar fi putut-o simți. Sala tronului era o peșteră de gheață și umbră. Torțele ardeau în suporturi de fier, dar flăcările lor palide păreau să fie înghițite de întuneric înainte de a putea oferi vreo căldură sau lumină. De-a lungul pereților, curtenii îmbrăcați în mătăsuri întunecate și catifele stăteau nemișcați ca niște statui, fețele lor fiind măști de indiferență arogantă, deși ochii lor o urmăreau pe Ioana cu o curiozitate rece, prădătoare. La capătul sălii, pe un tron sculptat dintr-un singur bloc de obsidian, ședea domnitorul Radu. Nu era monstrul pe care și-l imaginase, ci ceva mult mai înfricoșător. Era de o frumusețe rece, atemporală,
cu trăsături tăiate parcă din marmură palidă, însă în ochii lui, întunecați și adânci, zăcea o oboseală veche de secole, un cinism atât de profund, încât părea să fi secat orice urmă de emoție. Când a vorbit, vocea lui a fost joasă, ca un ecou dintr-o criptă. Nu era cruzime în tonul lui, ci o plictiseală monumentală, ca a unei ființe care a văzut totul și nu mai este impresionată de nimic. Radu s-a ridicat lent, mișcările sale având o grație fluidă, de prădător. A coborât treptele tronului și s-a apropiat de ea, ignorând-o ca pe un obiect neînsemnat. I-a făcut semn să-l urmeze, fără să se uite înapoi. Au trecut prin coridoare nesfârșite, unde singurul sunet era ecoul pașilor lor pe piatră. În cele din urmă, s-au oprit în fața a 2 uși masive din lemn putrezit. Cu un gest neglijent, domnitorul le-a împins. În spatele lor se afla o grădină sau mai degrabă fantoma uneia. Ceea ce fusese cândva un loc al frumuseții era acum un hățiș de mărăcini uscați, contorsionați în forme de agonie. Trandafirii erau doar tulpini negre și ghimpoase, iar petalele lor zăceau pe pământul crăpat, pietrificate și cenușii. Era epicentrul blestemului, un loc unde moartea nu era o absență a vieții, ci o prezență activă, palpabilă. Radu s-a întors spre ea un zâmbet subțire, lipsit de orice urmă de bucurie, atingându-i buzele. Aceasta este inima mea, i-a spus el cu un dispreț calm. Obișnuiește-te cu tăcerea ei. Se aștepta să vadă frică în ochii ei, să audă un suspin de groază sau, cel puțin, să simtă cum disperarea o copleșește. Era testul lui suprem, modul său de a zdrobi orice urmă de speranță din jertfele sale înainte de a le lua viața. Dar Ioana nu a reacționat așa cum anticipase el. În loc de groază, pe chipul ei s-a așternut o expresie de o tristețe profundă, o milă care nu era îndreptată spre ea însăși, ci spre locul acela devastat. A ignorat prezența lui tiranică și a pășit în grădina moartă. S-a aplecat și, cu o delicatețe pe care Radu nu o mai văzuse de veacuri, a atins tulpina unui măceș uscat, la fel de fragil și de mort ca toate celelalte plante. A îngenunchiat în praful sterp, ignorând ghimpii ascuțiți care îi se agățau de hainele simple. A început să șoptească cuvinte blânde de alinare, nu ca o rugăciune, ci ca o mângâiere adusă unui bolnav aflat pe patul de moarte. În timp ce degetele ei urmăreau conturul unei crengi uscate, un ghimpe mai ascuțit i-a înțepat pielea. O singură picătură de sânge, de un roșu aprins, aproape sfidător în acel peisaj monocrom, s-a prelins de pe degetul ei și a căzut pe pământul arid de la rădăcina măceșului. Pentru o clipă nu s-a întâmplat nimic. Picătura a fost absorbită de solul însetat și a dispărut. Dar apoi, într-o tăcere absolută, ceva imposibil a avut loc. Din pământul mort, exact în locul unde căzuse sângele ei, a răsărit un mugur. Un punct minuscul de un verde vibrant, o promisiune de viață atât de neașteptată și de puternică, încât părea să pulseze cu o lumină proprie în întunecimea grădinii. Nu era un act de magie conștientă, nu era o sfidare calculată. Fusese un gest pur, instinctiv, un act de compasiune atât de fundamental, încât a sfidat legile unui blestem vechi de secole. Ioana însă și-a privit mugurul cu o uimire tăcută, la fel de șocată de miracol ca oricine altcineva. Radu a înghețat. Pentru prima oară în poate 500 de ani, masca lui de plictiseală cinică s-a fisurat. Ochii lui, de obicei niște abisuri goale, s-au lărgit imperceptibil, fixați pe pata de verde crud. A făcut un pas involuntar înapoi, ca și cum ar fi fost lovit de o forță invizibilă. Tăcerea din grădină a devenit brusc electrică.
încărcată cu o tensiune care nu mai fusese acolo. Nu a scos niciun sunet, dar aerul din jurul lui părea să se întunece, să se adune într-o furtună tăcută. Nu era furie ceea ce emana din el, nici bucurie, ci un șoc atât de profund încât i-a zguduit întreaga ființă. Acest gest simplu, această picătură de sânge oferită nu din obligație, ci din milă, fusese o explozie de lumină în întunericul său veșnic, o anomalie care îi răsturna toate certitudinile despre lume, despre viață și despre natura umană. Curtenii care îi urmaseră de la distanță au rămas înmărmuriți, șoapte speriate și neîncrezătoare începând să se strecoare printre ei. Timp de câteva bătăi de inimă, nimeni nu s-a mișcat. Domnitorul a rămas țintuit locului, privirea sa arzând micul mugur verde, de parcă ar fi încercat să îl înțeleagă sau să-l facă să dispară prin simpla forță a voinței sale. Apoi, cu o mișcare bruscă, s-a întors, nu spre Ioana, ci spre garda sa personală care aștepta la intrarea în grădină. Vocea lui, când a vorbit în sfârșit, nu mai era plictisită. Era aspră, tăioasă ca o lamă de gheață și purta o urgență pe care nimeni nu i-o mai auzise vreodată. Luați-o, a poruncit el, iar tonul său nu lăsa loc de interpretări. Duceți-o în aripa de răsărit, în camera reginei. Asigurați-vă că nu îi lipsește nimic și că nimeni, absolut nimeni, nu o deranjează până la noi ordine. Fără o altă privire spre Ioana sau spre curtea sa șocată, s-a întors și a plecat, lăsând în urmă o tăcere încărcată de întrebări și o lume care tocmai fusese schimbată pentru totdeauna de o singură picătură de sânge. Camera reginei nu era o celulă, ci o colivie de aur și umbre. Pereții erau acoperiți cu mătăsuri vechi, de culoarea vinului învechit, brodate cu fire de argint care acum erau oxidate și întunecate. Un pat masiv, sculptat cu figuri de grifoni și himere, domina încăperea, acoperit cu așternuturi de o finețe pe care Ioana nu o simțise niciodată. Aerul era greu, impregnat cu un parfum stătut de trandafiri, uscați și praf fin, ca și cum timpul însuși s-ar fi așezat acolo pentru a se odihni. O singură fereastră înaltă, cu zăbrele delicate, dar de neînvins, se deschidea spre o curte interioară unde luna palidă arunca umbre lungi și reci. Nu era brutalitatea temniței la care se așteptase, ci o formă de izolare mult mai subtilă și mai derutantă. Era o închisoare a tăcerii, un sanctuar al uitării, unde fiecare obiect părea să șoptească o poveste despre o regină de mult pierdută și o frumusețe care se transformase în decădere. Ioana a rămas în prag, simțindu-se mică și neînsemnată, o pată de praf pământiu în splendoarea morbidă a acelui loc. Zilele se scurgeau într-un ritm lent și neschimbat. Servitoare tăcute, cu fețe la fel de impasibile ca ale statuilor din curte, îi aduceau mâncare pe tăvi de argint și haine curate, din pânzeturi simple, dar de o calitate pe care nu o cunoscuse. Nimeni nu îi vorbea, nimeni nu îi răspundea la întrebări. Era o fantomă într-un palat de fantome. Cu toate acestea, nu se simțea niciodată complet singură. Avea constant senzația că este privită, o mâncărime fină între omoplați, un fior rece care nu avea legătură cu temperatura din castel. Uneori, la marginea vederii, o umbră părea să se miște într-un colț al camerei doar pentru a dispărea când întorcea capul. Alteori, auzea un scârțâit abia perceptibil al unei podele dincolo de ușa ei, deși știa că gardianul postat acolo stătea nemișcat ore în șir. Nu era o prezență amenințătoare, ci una scrutătoare, intensă și constantă, ca a unui entomolog care studiază o insectă rară. Frica inițială s-a transformat treptat într-o resemnare curioasă,
o acceptare a faptului că devenise obiectul unui studiu tăcut și de neînțeles, condus de stăpânul acelui tărâm de piatră și întuneric. Într-o seară, când luna era plină și lumina ei argintie tăia fâșii adânci în întunericul camerei, el a apărut. Nu a intrat cu zgomot, ci pur și simplu a fost acolo, o siluetă înaltă și întunecată lângă fereastră, conturată de lumina rece de afară. Ioana a tresărit, inima începând să-i bată cu putere, dar nu a țipat. Radu nu s-a uitat la ea la început, privirea lui fiind ațintită asupra discului palid al lunii. Tăcerea s-a întins între ei, grea și încărcată. Când a vorbit, vocea lui era lipsită de ecoul autoritar din sala tronului. Era joasă, aproape o șoaptă, ca și cum ar fi vorbit mai mult cu sine însuși. De ce? A întrebat el, fără să o privească. De ce ai irosit acea apă pe o floare moartă, când gâtul tău era la fel de uscat ca pământul? Întrebarea a surprins-o. Nu era o amenințare, nu era o acuzare. Era o curiozitate pură, aproape copilărească. Pentru că îi era sete, a răspuns ea simplu, vocea ei fiind la fel de clară ca un izvor de munte, pentru că tot ce este viu merită o șansă, chiar și atunci când pare că a pierdut lupta. Pentru o clipă a crezut că a văzut umerii lui tresărind ușor, ca și cum răspunsul ei ar fi fost o piatră aruncată într-o apă adâncă și nemișcată. Vizitele lui au devenit un ritual secret, nocturn. Nu o mai ducea în grădina moartă, ci într-un loc și mai intim, și mai revelator, biblioteca castelului. Era o încăpere vastă, circulară, cu rafturi care se înălțau până la tavanul boltit, gemând sub greutatea a mii de volume legate în piele. Aerul mirosea a pergament vechi, a praf și a cunoaștere uitată. Acesta era sanctuarul lui, inima lui intelectuală, la fel de tăcută și de neglijată ca și grădina, dar plină de o viață latentă. El o privea în tăcere cum se mișca printre rafturi, degetele ei subțiri mângâind cotorul cărților cu o reverență pe care nu o mai văzuse la nimeni. Nu căuta aur sau bijuterii ascunse, nu căuta vrăjii de putere. Căuta cărți despre plante, despre ciclurile pământului, despre leacuri vechi. Vedea în ochii ei nu lăcomia sau frica pe care le aștepta de la un om, ci o foame sinceră de a înțelege, de a vindeca. Fiecare gest al ei era o contradicție a tot ceea ce credea el că știe despre natura umană, o picătură de apă pură care eroda încet, dar sigur, zidul de cinism pe care îl construise în jurul inimii sale de-a lungul secolelor. Într-o noapte, s-au așezat la o masă grea de stejar, lumina unei singure lumânări, aruncând umbre dansatoare pe fețele lor. Tăcerea dintre ei nu mai era stânjenitoare sau amenințătoare. Devenise un spațiu confortabil, un limbaj propriu pe care amândoi păreau să îl înțeleagă. Ioana răsfoia un ierbar vechi, paginile sale fragile, ilustrând plante care nu mai creșteau nicăieri în Voievodat. A atins cu delicatețe desenul unei flori de colț, o minune a stâncilor înalte. El a urmărit gestul, o expresie de necitit întunecându-i trăsăturile. Această carte, a spus el brusc, vocea lui rezonând în tăcerea adâncă, a fost scrisă de un călugăr care a crezut că frumusețea poate salva lumea. A murit singur și uitat. Era o remarcă rece, menită să testeze, să-i strivească naivitatea. Dar Ioana doar a ridicat privirea de la carte, ochii ei limpezi întâlnindu-i pe ai lui. Poate că a murit, a răspuns ea blând, dar frumusețea pe care a văzut-o a rămas. Este aici, Atiem, în mâinile mele. Nu s-a pierdut. Cuvintele ei simple au lovit o coardă adânc îngropată în el, o amintire a unei credințe pe care o pierduse cu veacuri în urmă. Încurajată de această deschidere neașteptată, Ioana a îndrăznit să vorbească despre ea însăși,
nu s-a plâns de soarta ei, nu l-a implorat pentru viața ei. I-a povestit despre mama sa, despre cum mana cenușie i-a secat treptat viața din trup, transformând-o într-o umbră a femeii vibrante care fusese odinioară. I-a descris neputința pe care a simțit-o, privind cum boala mistuia totul în cale, lăsând în urmă doar praf și durere. În timp ce vorbea, nu era cerșetoare, ci martoră. A împărtășit cu el greutatea unei dureri pe care o purtase singură de atâta timp. Radu a ascultat fără să o întrerupă, nemișcat ca o statuie de obsidian. Pentru prima dată, în spatele etichetei de jertfă, de tribut, a văzut o ființă umană în toată complexitatea ei. A văzut o durere care o oglindea pe a sa, o pierdere care rezonează cu propria sa rană veche. Blestemul care îi otrăvea pământul îi ucisese ei mama. Într-un mod straniu și teribil, suferința lor era legată, două fețe ale aceleiași monede blestemate, iar această realizare a creat o punte fragilă peste abisul care îi separa. Într-o noapte, el a condus-o din nou în grădină. Aerul era la fel de rece și de mort, dar ceva era diferit. Micuțul mugur verde născut din sângele ei, nu numai că supraviețuise, dar crescuse. Acum era un lăstar firav, cu două frunzulițe delicate care se întindeau spre cerul fără stele ca într-o rugăciune tăcută. Era o imposibilitate, o sfidare a fiecărei legi a blestemului său. Radu s-a oprit la câțiva pași distanță, incapabil să se apropie, ca și cum acea mică pată de viață ar fi fost un foc sacru care l-ar fi putut arde. Ioana însă a îngenunchiat lângă el fără ezitare. A atins pământul din jurul lui, îndepărtând cu grijă o pietricică ascuțită. Nu a făcut nicio magie, nu a rostit niciun descântec, doar a șoptit cuvinte de încurajare, așa cum i-ar fi vorbit unui copil bolnav. Pământul acesta nu este rău, i-a spus ea, mai mult lăstarului decât lui Radu. Este doar rănit, are nevoie de cineva care să-i amintească cum să trăiască. Radu a privit-o și pentru o clipă, întunericul din ochii lui s-a retras, lăsând să se întrevadă un abis de singurătate și o dorință disperată de a crede în cuvintele ei. Această apropiere nefirească nu a trecut neobservată. Curtea lui Radu, un cuib de șerpi îmbrăcați în catifea, privea cu ochi reci și scrutători. Într-o zi, în timp ce era condusă înapoi în camera ei, Ioana a trecut pe lângă un grup de curteni. În fruntea lor stătea un bărbat mai în vârstă, cu o față brăzdată de cicatrici și o privire la fel de tăioasă ca o lamă de topor. Era boierul Bogdan, cel mai vechi și mai de temut dintre consilierii domnitorului. El nu a privit-o cu curiozitate, ci cu o ură pură, nealterată. În ochii lui, ea nu era o minune, ci o erezie, o slăbiciune care îl infecta pe stăpânul lor, o repetare a unei greșeli vechi care îi condamnase pe toți la această existență crepusculară. Nu a spus niciun cuvânt, dar privirea lui a fost o promisiune de moarte. Ioana a simțit un fior de gheață pe șira spinării. A înțeles în acel moment că pericolul nu venea doar de la domnitorul pe care începuse să-l înțeleagă, ci și de la cei care se temeau de schimbarea pe care ea, fără să vrea, o adusese în inima castelului. Radu trebuie să fi simțit și el amenințarea, pentru că ritualul lor s-a schimbat. Nu se mai întâlneau în bibliotecă, un loc prea expus. O conducea pe coridoare secrete, prin pasaje ascunse în spatele tapiseriilor, în părți ale castelului care nu mai fuseseră vizitate de decenii. Acestea erau locurile lui secrete, refugiile sale din fața unei curți pe care o disprețuia. Într-o seară a urcat o scară în spirală până în vârful celui mai înalt turn. De acolo puteau vedea întregul său ținut întunecat întinzându-se sub ei, un peisaj de umbre și tăcere. Vântul șuiera printre creneluri,
smulgându-i Ioanei o șuviță de păr. Fără să se gândească, Radu a întins mâna pentru a o da la o parte de pe fața ei. Degetele lui reci i-au atins pentru o clipă obrazul. Contactul a fost ca o scânteie în întuneric. Pielea lui era rece ca piatra de mormânt, dar sub acea răceală ea a simțit o vibrație fină, o urmă de viață reținută. El și-a retras mâna brusc, ca și cum s-ar fi ars, iar masca lui de indiferență a revenit la loc, dar nu suficient de repede. Ioana văzuse surpriza, vulnerabilitatea și poate, doar poate, o urmă de teamă în ochii lui nemuritori. Într-o altă noapte, el a venit la ea cu o carte în mână. Nu era un ierbar sau o cronică, ci un volum greu, legat în piele neagră, fără niciun titlu pe copertă. Părea la fel de vechi ca și castelul însuși. A așezat-o pe masă și a deschis-o cu o grijă solemnă. Paginile erau îngălbenite și fragile, acoperite cu un scris vechi, aproape ilizibil, și cu ilustrații ciudate, de o frumusețe întunecată. S-a oprit la o pagină anume, care înfățișa o femeie îngenunchiată în fața unui copac uscat, din degetul ei curgând o picătură de sânge care făcea pământul să înflorească. Desenul era o imagine în oglindă a ceea ce se întâmplase în grădină. Ioana a rămas fără suflare, privirea ei trecând de la ilustrație la fața lui Radu. El o privea cu o intensitate care părea să îi pătrundă până în suflet. Pentru prima oară, în ochii lui nu mai era nici cinism, nici curiozitate, ci o speranță fragilă, terifiantă. Aceasta este o profeție veche, a spus el, vocea lui fiind abia o șoaptă. O profeție despre sfârșitul blestemului. Spune că vindecarea nu va veni printr-un sacrificiu de moarte, ci printr-un sacrificiu de viață. Atunci, el a făcut ceva ce a spulberat complet tot ce credea ea că știe despre el. A întins mâna peste masă, nu pentru a lua, ci pentru a oferi. Palma lui era deschisă, vulnerabilă. În centrul ei se afla o sămânță mică și neagră, ca o lacrimă de obsidian. Nu știu dacă ești leacul sau doar un vis frumos înainte de un sfârșit lung, a continuat el, vocea lui fiind încărcată de greutatea secolelor de disperare. Dar pentru prima oară de când îmi amintesc, sunt dispus să aflu. Ia-o, plantează-o unde vrei tu în acest castel. Dacă va crește ceva, atunci voi crede. Dacă nu, atunci ritualul se va împlini așa cum a fost scris. Era un test, dar și un act de credință. Îi oferea nu doar o sămânță, ci o alegere. Îi punea în mâinile ei fragile soarta lui, soarta blestemului și soarta întregului său ținut. Ioana a privit sămânța, apoi s-a uitat în ochii lui, văzând pentru prima dată nu monstrul, nu domnitorul, ci prizonierul din spatele tronului, un suflet la fel de rănit ca și pământul pe care îl stăpânea. Ioana a luat sămânța. Era rece și netedă în palma ei, o mică bucată de noapte concentrată. Nu a ales grădina moartă, un loc al durerii trecute. Nu a ales niciun ghiveci opulent din interiorul castelului. S-a întors în camera ei, la fereastra cu zăbrele aurite. Acolo, într-o crăpătură dintre lespezile de piatră ale pervazului, unde praful adunat de vânt semăna cu un strat subțire de pământ, a așezat cu grijă sămânța. Nu avea apă, nu avea unelte. Avea doar speranța ei tăcută și încăpățânată. S-a aplecat și a suflat o adiere caldă peste ea, ca și cum ar fi încercat să îi ofere o parte din propria ei viață. În acea noapte nu s-a mai gândit la ea ca la o jertfă sau la el ca la un călău. Erau două ființe prinse într-o poveste veche, căutând o cale de ieșire. A adormit cu imaginea acelei mici crăpături în minte, neștiind dacă plantase sămânța libertății lor sau doar o altă floare, destinată să moară în întunericul care îi înconjura din toate părțile.
Un întuneric care acum avea aliați vigilenți și plin de ură în fiecare colț al castelului. Schimbarea subtilă din castel nu a început ca un cutremur, ci ca o vibrație abia perceptibilă în piatra rece a zidurilor. Boierul Bogdan, cu chipul său o hartă de cicatrici vechi și o răbdare de prădător, a fost primul care a simțit-o. El nu vedea un miracol în lăstarul firav din grădina moartă, ci o erezie, o repetare a unei istorii pe care doar el și domnitorul o mai purtau în sânge. Stătea adesea în umbrele coridoarelor, un observator tăcut al întâlnirilor nocturne dintre Radu și fată. Privea cum masca de cinism a stăpânului său se fisura, cum răceala milenară din ochii lui era înlocuită de o lumină pe care Bogdan o recunoștea cu groază. Era lumina vulnerabilității, aceeași flacără blestemată care, cu secole în urmă, arsese inima domnitorului și adusese ruina peste neamul lor. Mâna lui se strângea pe mânerul sabiei, nu din furie, ci dintr-o convingere rece ca oțelul. Slăbiciunea trebuia smulsă din rădăcină, la fel ca o buruiană otrăvitoare, înainte de a infecta întregul pământ. El nu auzea conversațiile lor despre vindecare, ci doar ecoul unei trădări vechi. Conspirația lui Bogdan nu a început cu un strigăt de război, ci cu o șoaptă. A început într-o seară, în atacul întunecat al unui alt boier vechi, a cărui teamă era la fel de mare ca și loialitatea sa. Bogdan nu a acuzat, ci a plantat sămânța îndoielii cu măiestria unui grădinar al morții. A vorbit despre schimbarea lui Radu, despre cum orele petrecute cu fața îl făceau să uite de datoriile sale față de curte, față de legământul de sânge. A amintit, cu o tristețe prefăcută, de trădarea de demult, sugerând că oamenii, în viclenia lor, ar fi putut trimite nu o jertfă, ci o vrăjitoare, o armă menită să atace nu cu sabia, ci cu o falsă compasiune. Cuvintele lui erau ca o otravă lentă, picurată într-o fântână. Nu a cerut trădare, ci doar vigilență. A cerut celorlalți să privească și ei, să vadă cu ochii lor cum stăpânul lor, odată un bastion de putere de neclintit, se înmuia, se topea sub influența unei simple muritoare, punându-i pe toți în pericol. Ioana a simțit răceala înainte de a-i înțelege sursa. Era o schimbare în aer, în felul în care umbrele păreau să se lungească atunci când trecea ea. Servitoarele care îi aduceau mâncarea nu îi mai întâlneau privirea, degetele lor retrăgându-se de pe tăvile de argint cu o grabă care semăna cu repulsia. Tăcerea din jurul ei nu mai era una neutră, ci una grea, acuzatoare. A auzit frânturi de conversații care amuțeau brusc la apropierea ei, lăsând în urmă o tensiune care îi făcea părul de pe ceafă să se ridice. Castelul, care începuse să pară un refugiu ciudat, o bibliotecă a secretelor împărtășite, redevenea o închisoare. Dar de data aceasta, grațiile nu mai erau făcute din fier, ci din priviri ostile și șoapte veninoase. Se simțea izolată, o insulă mică într-o mare de neîncredere care creștea cu fiecare zi. Și știa instinctiv că valurile acelei mări erau agitate de o forță nevăzută, o mână care dorea să o înnece. În sălile de consiliu și în colțurile întunecate ale curții, șoaptele lui Bogdan au prins rădăcini și au înflorit în minciuni monstruoase. Se spunea că fata nu era o simplă orfană, ci o descendentă a vrăjitoarelor din munți, trimisă de sfatul bătrânilor umani nu ca jertfă, ci ca asasin. Sângele ei se zvonea acum, nu aducea viață, ci o formă de decădere mai subtilă, una care ataca voința, nu trupul. Fiecare gest de bunătate al ei era reinterpretat ca un act de manipulare. Fiecare moment de vulnerabilitate al lui Radu era prezentat ca o dovadă a vrăjii care îl stăpânea.
Bogdan a avut grijă ca aceste povești să fie spuse nu ca niște bârfe, ci ca niște avertismente disperate, ca grija sinceră a unor supuși loiali pentru domnitorul lor rătăcit. A creat o narațiune în care el era eroul tragic, forțat să ia măsuri dure pentru a salva un rege orbit de o pasiune nesăbuită, iar Ioana era monstrul care trebuia anihilat pentru binele tuturor. Amenințarea a căpătat un chip într-o după-amiază, pe un coridor slab luminat, pe când se întorcea de la bibliotecă, cu mintea încă plină de imaginile din ierbarul vechi, un boier tânăr și arogant, un protejat de-al lui Bogdan, i-a blocat calea. Nu a spus nimic la început, doar a privit-o de sus cu un rânjet plin de dispreț pe buze. Apoi s-a aplecat, mirosul de vin și de piele tăbăcită copleșind-o, și i-a șoptit un singur cuvânt la ureche. Un cuvânt care a lovit-o ca o palmă, vrăjitoare. L-a rostit încet, savurând fiecare silabă, apoi s-a îndreptat și a plecat, lăsând-o singură în coridorul gol, cu inima bătându-i să-i spargă pieptul. Nu fusese o amenințare fizică, ci ceva mult mai rău. Fusese o sentință, o etichetă, care, odată pusă, era aproape imposibil de îndepărtat. A înțeles atunci că dușmanul ei nu era o persoană, ci o idee, o otravă care se răspândea în venele castelului și care, în cele din urmă, avea să ajungă și la inima lui. Radu, absorbit de miracolul fragil pe care îl reprezenta Ioana și de lupta sa interioară, părea să plutească deasupra acestor uneltiri mărunte. Pentru el, curtea fusese întotdeauna un cuib de vipere. Șoaptele lor erau doar zgomotul de fond al existenței sale. Își petrecea zilele într-o stare de contemplație febrilă, ochii lui fiind adesea ațintiți asupra pervazului ferestrei din camera Ioanei, unde o sămânță de speranță zăcea îngropată în praf. Această obsesie, de această concentrare a întregii sale ființe asupra unui singur punct de lumină, îl făcea orb la întunericul care se aduna în jurul tronului său. Bogdan a exploatat această detașare cu o abilitate diabolică. O folosea ca dovadă supremă a vrăjii. Vedeți, le spunea el celorlalți boieri, nu mai aude nici măcar șerpii de la picioarele sale. Gândurile lui nu mai sunt la regatul său, ci la o iluzie plantată de dușman. Domnitorul nostru este pierdut, iar noi trebuie să fim ancora lui, chiar dacă asta înseamnă să-l rănim pentru a-l salva. Punctul culminant al conspirației lui Bogdan a fost o adunare secretă, ținută în criptele de sub castel, un loc al jurămintelor vechi și al sângelui vărsat. A convocat acolo facțiunea cea mai dură a curții, boierii războinici care, la fel ca el, credeau că singura soluție la blestem era cucerirea, nu vindecarea. În lumina tremurătoare a torțelor, care arunca umbre monstruoase pe pereții de piatră, Bogdan și-a prezentat cazul. A vorbit cu o elocvență rece și tăioasă, transformând fiecare act de apropiere dintre Radu și Ioana într-o trădare a neamului lor. A pictat un viitor sumbru, în care un domnitor slăbit de iubire deschidea porțile invaziei umane. Nu a cerut o revoltă deschisă. Planul lui era mai subtil. Trebuiau să creeze o criză, un test de loialitate pe care Radu să nu îl poată ignora. Trebuiau să o forțeze pe Ioana să își arate adevărata față, să o pună într-o situație în care să fie nevoită să aleagă între viața ei și domnitor, fiind convinși că ea, ca orice om, va alege egoismul. În acea noapte, un sentiment de neliniște acută a trezit-o pe Ioana din somn. Aerul din camera ei părea încărcat, greu de respirat. S-a ridicat din pat și s-a dus la fereastră, atrasă de o forță invizibilă. S-a aplecat instinctiv spre crăpătura din pervaz unde plantase sămânța, locul secret care devenise altarul speranței ei tăcute. Degetele ei au atins praful fin, așteptând să simtă doar răceala pietrei.
dar a simțit altceva, o mică denivelare, o urmă fină, dar de necontestat. Praful fusese deranjat, cineva fusese acolo, cineva știa. Secretul ei, secretul lor, nu mai era în siguranță. În timp ce stătea înghețată, cu inima bătând în gât, o mișcare în curtea de dedesubt i-a atras atenția. O singură torță ilumina un mic grup de siluete. În centrul lor, fața cicatrizată a boierului Bogdan era o mască de hotărâre de gheață. Nu era nevoie să audă cuvintele. Știa, vânătoarea începuse, iar ea era prada. Trezirea a fost brutală, nu din cauza vreunui zgomot, ci a unei tăceri anormale. Zgomotul de fond al castelului, șoaptele îndepărtate, ecoul pașilor pe piatră, toate dispăruseră, înlocuite de o liniște apăsătoare, ca aerul dinaintea unei furtuni devastatoare. Ioana s-a ridicat în pat, simțind cum fiecare nerv din corpul ei se încordează. Senzația de a fi privită, care o urmărise ca o umbră în ultimele zile, era acum o prezență fizică, palpabilă, ca o mână de gheață care îi strângea inima. S-a apropiat de fereastră, dar nu a îndrăznit să se uite la pervazul unde dormea secretul ei. Știa, cu o certitudine care îi usca gura, că liniștea nu era un semn de pace, ci preludiul unui atac. Dușmanul ei, care până atunci se mulțumise să pândească din întuneric, se pregătea să iasă la lumină, iar ea stătea exact în calea lui, singură și expusă, o țintă perfect conturată în lumina palidă a dimineții. Ușa atacului ei nu a fost deschisă cu deferența tăcută a servitoarelor, ci a fost izbită de perete cu o forță care a făcut ca praful vechi să se scuture din tapiserii. În prag nu stăteau gărzile personale ale lui Radu, cu armurile lor negre și tăcute, ci doi oșteni pe care nu-i mai văzuse, purtând însemnele casei lui Bogdan. Fețele lor erau dure, marcate de dispreț, iar ochii lor o priveau nu ca pe oaspetele domnitorului, ci ca pe o prizonieră de drept comun. Unul dintre ei a făcut un gest brutal cu mâna, poruncindu-i să iasă. Nu era o invitație, ci un ordin. Ioana a simțit cum sângele îi îngheață în vene. Aceasta era mișcarea, atacul direct pe care îl presimțise. Nu mai era vorba de șoapte pe coridoare sau de priviri otrăvite. Conspirația ieșise din umbră, iar acești bărbați erau mesagerii ei, colții vizibili ai unui șarpe care se încolăcise în jurul tronului și acum se pregătea să muște. A fost târâtă, nu condusă, pe coridoarele reci ale castelului. Fiecare pas era o confirmare a celor mai negre temeri ale sale. Nu se îndreptau spre bibliotecă sau spre vreun turn ascuns, ci spre inima puterii castelului, marea sală a tronului. Când ușile masive s-au deschis, a fost întâmpinată nu de o sală goală, ci de întreaga curte adunată în tăcere. Zeci de perechi de ochi reci s-au ațintit asupra ei, o mare de curiozitate morbidă și ostilitate abia mascată. Pe treptele tronului, într-o parodie a autorității regale, stătea boierul Bogdan, cu mâna sprijinită pe mânerul sabiei și cu o expresie de triumf rece pe chipul său cicatrizat. Radu era prezent, șezând pe tronul său de obsidian, dar părea un spectator distant la propria sa curte, o furtună tăcută adunându-se în spatele ochilor săi întunecați. Ioana a fost împinsă cu brutalitate în centrul sălii, lăsată singură sub greutatea a sute de priviri acuzatoare. Bogdan a lăsat tăcerea să se întindă, să apese asupra tuturor, apoi a început să vorbească. Vocea lui era puternică, tăioasă, purtând ecoul metalic al comenzilor de pe câmpul de luptă. Nu s-a adresat Ioanei, ci curții, ca un procuror care își prezintă cazul în fața unui juriu deja convins. A vorbit despre legământul străvechi, despre datoria lor de a-și proteja neamul și domnitorul de orice amenințare,
fie ea externă sau internă. Apoi, cu o mișcare dramatică, a arătat cu degetul spre Ioana, a acuzat-o, a numit-o vrăjitoare, o unealtă a oamenilor, trimisă nu ca jertfă, ci ca un cancer menit să slăbească voința domnitorului lor din interior. A descris miracolul din grădină nu ca pe un act de viață, ci ca pe o magie neagră, o iluzie menită să seducă și să corupă. Fiecare cuvânt era o piatră aruncată, construind în jurul ei un zid de ură și frică. Ioana stătea nemișcată în mijlocul furtunii verbale, simțind cum podeaua de piatră de sub picioarele ei devine rece ca gheața. Teroarea îi strângea pieptul într-o menghină, dar nu era o frică pentru propria viață. În acel moment, a înțeles cu o claritate dureroasă că ea era doar momeala. Adevărata țintă era Radu. Întregul spectacol era un test public al puterii sale, o încercare de a-l forța să aleagă între ea și tradiția sângeroasă a neamului său. Își simțea mâinile tremurând, dar și le-a strâns la spate, forțându-și coloana să rămână dreaptă. Nu le-ar fi dat satisfacția de a o vedea îngenunchiată. Privirea ei a alunecat pe lângă chipul plin de ură al lui Bogdan și s-a fixat pe silueta tăcută de pe tron. Inima ei bătea nu pentru ea, ci pentru el, pentru sufletul chinuit pe care îl întrezărise dincolo de masca de tiran și care acum era prins în cea mai periculoasă capcană. Pentru a-și întări acuzațiile, Bogdan a adus un martor, o servitoare tânără cu ochii largi de spaimă care a fost împinsă în față. Cu o voce tremurândă, fata a povestit cum a văzut-o pe Ioana, șoptind cuvinte neînțelese plantelor moarte și cum, într-o noapte, a găsit un corb mort pe pervazul ferestrei ei, un semn de rău augur pe care Bogdan l-a prezentat ca pe o dovadă incontestabilă a practicilor ei oculte. Era o minciună evidentă, o poveste cusută cu ață albă, dar într-o sală însetată de sânge și superstiție, a fost primită cu murmure de confirmare. Bogdan a lăsat mărturia să plutească în aer, apoi a prezentat lovitura de grație. A scos de sub mantia sa un săculeț de catifea neagră și l-a desfăcut, lăsând să cadă pe piatră o mână de pământ uscat și o sămânță neagră, identică cu cea pe care Radu i-o dăruise. Secretul lor fusese expus, transformat într-o armă împotriva lor. Acum, boierul s-a întors spre tron, adresându-i se direct lui Radu pentru prima dată. Tonul său era unul de respect fals, dar provocarea era fățișă, o lamă de oțel ascunsă într-o teacă de mătase. "Milostive Doamne," a spus el, vocea sa răsunând în tăcerea mormântală, legile străvechi sunt clare. Vrăjitoria trebuie testată prin foc. Poruncesc un proces prin încercare, așa cum cere tradiția noastră. Să lăsăm flăcările să judece puritatea ei. Sau poate a adăugat el cu o nuanță de venin în voce. Vraja ei a pătruns atât de adânc încât legile noastre nu mai au nicio valoare pentru domnitorul nostru. Era o mișcare de șah genială și diabolică. Îl pusese pe Radu în fața unei alegeri imposibile, să o condamne pe Ioana la o moarte îngrozitoare pentru a-și salva propria autoritate, sau să o apere și să confirme în fața întregii curți că era, într-adevăr, un rege slab manipulat de o vrăjitoare umană. Timpul a părut să înghețe. Toți ochii s-au mutat de la Ioana la Radu. Tăcerea din sală era atât de profundă încât Ioana își putea auzi sângele vuind în urechi. Ea îl privea pe domnitor, încercând să descifreze ceva pe chipul său impasibil, sculptat parcă din umbră și piatră. El nu se mișca, nu clipea. Era o statuie a puterii absolute, dar Ioana a văzut ceva ce ceilalți nu puteau vedea. O tensiune fină în linia maxilarului său, o încleștare aproape imperceptibilă a degetelor pe brațul de obsidian al tronului.
A văzut cum umbrele din colțurile sălii păreau să se adâncească, să se agite, răspunzând unei furii tăcute, unei puteri colosale care era ținută în frâu cu un efort monumental de voință. Sala tronului nu mai era o sală de judecată, ci butoiul cu pulbere al unui război civil, iar decizia lui Radu era scânteia care stătea deasupra lui. Apoi, cu o lentoare care a tăiat respirația tuturor, Radu s-a ridicat. Nu a fost o mișcare de furie, ci una de o greutate copleșitoare, ca și cum un munte s-ar fi trezit la viață. A coborât treptele tronului pas cu pas, ecoul cizmelor sale fiind singurul sunet din univers. Nu s-a uitat la Bogdan, nu s-a uitat la curtea sa înmărmurită. Ochii lui, două abisuri de noapte, erau ațintiți doar asupra Ioanei. A traversat distanța dintre ei, o călătorie care a părut să dureze o veșnicie, și s-a oprit în fața ei. Întreaga sală aștepta sentința, cuvântul care avea să o trimită la moarte. Dar cuvântul nu a venit. În schimb, el a făcut un singur pas lateral, așezându-se între ea și restul lumii, un scut uman de o putere de neimaginat. Prezența lui era o declarație mai puternică decât orice decret rostit. Când a vorbit în sfârșit, vocea lui nu era un tunet, ci o șoaptă joasă, mortală, care a părut să facă aerul să vibreze. Procesul s-a încheiat, a spus el, cuvintele sale fiind adresate întregii săli, dar privirea sa arzând chipul șocat al lui Bogdan. Ea este sub protecția mea. Oricine o atinge, oricine îi rostește numele cu venin, mi se va adresa direct mie. Acum plecați, toți. Ordinul a fost absolut, incontestabil. Nu era o sugestie, ci o forță a naturii care a măturat sala. Curtenii, cu fețele palide de șoc și teamă, s-au retras în dezordine, împingându-se să iasă, lăsând în urmă o sală a tronului aproape goală. Bogdan și facțiunea sa au rămas pentru o clipă cu fețele contorsionate de o furie neputincioasă, dar chiar și ei s-au retras în cele din urmă în fața furiei reci, de neclintit, care emana din stăpânul lor. Linia fusese trasă în sânge și umbră. În câteva clipe, vasta sală a tronului a fost golită. Doar ei doi au rămas, înconjurați de tăcerea răsunătoare și de ecoul confruntării. Radu stătea încă în fața ei, spatele său fiind o barieră de neînvins. Apoi s-a întors încet spre ea. Masca de domnitor nemilos se topise, lăsând în urmă ceva mult mai terifiant. O vulnerabilitate crudă, amestecată cu o hotărâre de fier. Adrenalina care o susținuse pe Ioana s-a scurs, lăsând-o tremurând. El a privit-o, iar în ochii lui nu mai era doar speranța fragilă pe care o văzuse în bibliotecă, ci și conștientizarea rece a prețului pe care tocmai îl plătise. A ridicat o mână, ca și cum ar fi vrut să-i atingă fața, dar s-a oprit la câțiva centimetri distanță, degetele lui tremurând imperceptibil. Acum, a șoptit el, vocea lui fiind aspră de o emoție pe care nu o putea numi, nu se vor mai ascunde. Au încercat să te ia de la mine. De acum înainte nu se vor opri până când unul dintre noi nu va fi cenușă. Confruntarea a lăsat în urmă o liniște grea, încărcată cu tensiunea unui arc întins la maximum. Radu a rămas în picioare, o statuie de furie înghețată, privind ușa masivă prin care dispăruseră boierii săi răzvrătiți. Apoi, cu o mișcare bruscă, s-a întors spre Ioana, iar intensitatea din ochii lui a făcut-o să facă un pas înapoi. Nu era furie îndreptată spre ea, ci o urgență febrilă, o conștientizare a unui pericol care acum era real și iminent. Nu mai ești în siguranță aici, a spus el, vocea lui fiind un murmur gutural. Camera ta este o cușcă, nu un adăpost. Bogdan nu va mai aștepta. Va lovi din nou și data viitoare nu o va mai face la lumina zilei, cu martori.
A prins-o de braț, strânsoarea lui fiind fermă, dar nu brutală, degetele lui reci trimițându-i un fior pe șira spinării. Există un singur loc în acest castel unde mâna lui nu poate ajunge. Un singur loc unde nu va îndrăzni să te caute. Vii cu mine. Acum, fără să mai aștepte un răspuns, a început să o tragă după el, nu spre coridoarele principale, ci spre o tapiserie veche, prăfuită, în spatele căreia se ascundea întunericul unui pasaj secret. Pasajul secret era rece și umed, mirosind a praf și a timp încremenit. Aerul era stătut, deranjat doar de respirația lor agitată și de ecoul pașilor grăbiți pe piatra neuniformă. Radu o ținea strâns de braț, degetele lui reci fiind ca niște verigi de oțel în jurul încheieturii ei. Nu era o strânsoare brutală, ci una plină de o urgență disperată, ca a unui om care se agață de ultima sa ancoră într-o furtună. Aceste coridoare, i-a șoptit el, vocea sa fiind un murmur gutural care abia se distingea de șuieratul vântului printre crăpături, nu au fost construite pentru a scăpa de dușmani, ci pentru a te ascunde de prieteni. Au fost venele trădării care au hrănit acest castel timp de secole. Acum, în sfârșit, își servesc adevăratul scop. Ioana a înțeles atunci că nu fugeau doar de un grup de boieri răzvrătiți, fugeau de însăși istoria sângeroasă a acelor ziduri, o istorie care acum se trezise și îi dorea morți. Fiecare umbră părea să se lungească, fiecare cotlon părea să ascundă un ochi nevăzut, iar ea a realizat cu o groază rece că nu mai erau într-o fortăreață, ci în pântecele unei bestii care se întorsese împotriva propriului său stăpân. S-au oprit în fața unei porțiuni de zid care părea solidă, dar Radu a apăsat o piatră anume și un panou s-a dat la o parte în tăcere, dezvăluind un întuneric și mai adânc. Înăuntru nu era o celulă, ci un apartament ascuns, înghețat în timp. Praful gros, ca un giulgiu de catifea gri, acoperea totul, de la un pat masiv ca sculptat cu lebede negre, până la o harpă cu corzile rupte, tăcută într-un colț. O singură rază de lună, strecurată printr-o fereastră îngustă, ascunsă sus în zid, tăia întunericul, luminând pulberile de praf care dansau în aer ca niște spirite neliniștite. Acesta, a spus Radu, vocea lui fiind goală de orice emoție, a fost iatacul ei, al celei care m-a trădat. Nimeni nu a mai intrat aici de 500 de ani. Aducând-o pe Ioana în acest sanctuar al durerii sale, în epicentrul rănii sale celei mai vechi, el nu îi oferea doar un adăpost. Îi încredința ultima bucată din sufletul său pe care o mai ținea ascunsă, un act de încredere atât de profund și de periculos, încât era fie începutul vindecării sale, fie preludiul distrugerii sale finale. Privind în jur, Ioana nu a văzut fantoma unei iubiri pierdute, ci mausoleul unei speranțe ucise. Pentru o clipă, în tăcerea absolută a încăperii uitate, a părut că sunt în siguranță. Radu s-a îndepărtat de ușă, tensiunea din umerii săi părând să se diminueze pentru prima oară în acea noapte. Credea că Bogdan va avea nevoie de timp pentru a-și linge rănile orgoliului, pentru a-și aduna forțele în vederea următorului atac. S-a întors spre Ioana, iar în lumina palidă a lunii, pe chipul său de obicei impasibil, ea a văzut o urmă de epuizare, o vulnerabilitate care o durea fizic. A deschis gura să spună ceva, să ofere o alinare pe care nu știa dacă el ar fi acceptat-o, dar cuvintele i-au înghețat pe buze. O durere ascuțită, rece, i-a străpuns pieptul, o gheară invizibilă care i-a strâns inima, tăindu-i respirația. S-a aplecat, ducând o mână la piept, un geamăt sugrumat scăpându-i printre dinți. Nu era o durere a trupului ei, știa asta cu o certitudine viscerală. Era un ecou, un strigăt de agonie care venea de departe,
transmis printr-o legătură pe care nu o înțelegea, dar care acum o făcea să sângereze pe dinăuntru. Grădina, a șoptit ea, cu ochii largi de spaimă, privindu-l pe Radu. Ceva se întâmplă în grădină. O simt, o odor. El a venit lângă ea, confuz, crezând că era doar șocul evenimentelor, o manifestare a fricii care îi copleșea pe amândoi. E doar mintea ta, Ioana, a spus el, încercând să o liniștească, dar vocea lui nu avea convingere. Ești în siguranță aici. Nimeni nu poate ajunge la noi. Dar ea a clătinat din cap, lacrimile curgându-i pe obraj, nu de frică, ci de o empatie sfâșietoare. Nu înțelegi, nu e o plantă, e mai mult. E singura dovadă că acest pământ mai poate trăi. O otrăvesc. O ucid chiar acum. Durerea din pieptul ei s-a intensificat, devenind o arsură rece, și a înțeles că fiecare secundă pe care o petreceau ascunși acolo era o secundă în care firul subțire de speranță era tăiat, fibră cu fibră. A rămâne în siguranță însemna să devină complice la uciderea miracolului pe care ea însăși îl născuse, o trădare a propriei sale naturi. Radu a încercat să o oprească, rațiunea lui rece, milenară, strigându-i că era o capcană evidentă, o momeală pe care Bogdan o aruncase știind exact cine o va mușca. Să te întorci acolo înseamnă să mori, i-a spus el, vocea lui fiind aspră, aproape furioasă. Asta este exact ceea ce vrea el. Dar Ioana s-a uitat la el, iar în ochii ei nu era încăpățânare, ci o claritate de neclintit, forța unei convingeri care transcendea logica supraviețuirii. Dacă lăsăm acea speranță să moară singură în întuneric, a răspuns ea, vocea ei fiind un tremur de oțel, atunci Bogdan a câștigat deja. Ne-a învins nu cu sabia, ci făcându-ne să ne abandonăm singura fărâmă de lumină. Nu mă voi ascunde în timp ce ei ucid viitorul acestui ținut. Mai bine să mor luptând pentru o frunză verde decât să trăiesc într-o lume complet cenușie. Argumentul ei nu a fost unul al minții, ci unul al sufletului și a lovit în Radu cu forța unui baros, pulberând ultimele rămășițe ale cinismului său. A văzut în ea nu o naivitate prostească, ci un curaj pe care el îl pierduse cu secole în urmă. A cedat, nu pentru că o credea, ci pentru că a refuzat să fie temnicerul unui astfel de spirit. Au alergat înapoi prin coridoarele secrete, tăcerea fiind acum încărcată nu de teamă, ci de o prevestire sumbră. Când au ajuns în apropierea grădinii, mirosul i-a lovit primul. Nu era parfumul stătut de praf și piatră, ci o duhoare înțepătoare de fum, de cenușă și de ceva steril, ca sarea aruncată pe o rană deschisă. Când au pășit afară din pasajul ascuns, priveliștea le-a confirmat cele mai negre coșmaruri. Grădina era plină de torțe, flăcările lor portocalii aruncând umbre dansatoare, monstruoase, pe zidurile castelului. Bogdan era acolo, în centru, nu ca un cuceritor, ci ca un mare preot al unui ritual întunecat. Oamenii lui nu doar că distruseseră lăstarul verde, executau o anihilare sistematică. Unii turnau saci de sare peste pământul crăpat, ucigând orice șansă de viață viitoare. Alții dădeau foc mărăcinilor uscați, flăcările mistuind cu o lăcomie furioasă scheletele negre ale trandafirilor. Nu era un act de vandalism, ci o profanare, un exorcism violent menit să alunge nu un demon, ci însăși posibilitatea vindecării. Când Radu și Ioana au apărut la marginea grădinii, Bogdan s-a întors lent, un zâmbet rece, triumfător, întinzându-i buzele subțiri. V-am așteptat, a spus el, vocea sa fiind calmă, aproape politicoasă, ceea ce o făcea și mai înfiorătoare. Ochii lui nu s-au oprit asupra lui Radu, ci s-au fixat pe Ioana cu o intensitate plină de ură. Știam că inima ta de vindecătoare nu te va lăsa să stai deoparte, vrăjitoare.
Compasiunea ta este la fel de previzibilă ca un lanț. În acel moment, la un semnal abia perceptibil din partea lui, oamenii săi au încetat distrugerea. S-au întors ca un singur trup, formând un cerc de oțel și foc în jurul lor. Săbiile lor, scoase din teacă, reflectau lumina flăcărilor, creând o cușcă de lame ascuțite și priviri nemiloase. Capcana se închisese. Erau prinși între pământul otrăvit și un zid de loialitate fanatică, o loialitate care nu mai era îndreptată spre domnitor, ci spre ideea bolnavă de puritate a boierului. Radu a pășit în fața Ioanei, silueta sa părând să se înalțe, să absoarbă umbrele din jur, devenind o întruchipare a nopții răzbunătoare. Bogdan a mărâit el și sunetul a fost ca un tunet îndepărtat, fiecare silabă vibrând de o putere abia stăpânită. Pentru această blasfemie, nu doar tu, ci și neamul tău veți fi șterși din amintire. Dar Bogdan nu s-a clintit, rânjetul său s-a lărgit. Vezi, Doamne, asta este slăbiciunea. Te lupți pentru o iluzie, pentru o buruiană într-o grădină moartă. Eu lupt pentru supraviețuirea noastră. Am mai văzut această boală în tine, cu secole în urmă. O chema iubire. Aproape ne-a distrus atunci. Acum are un alt nume, compasiune. Dar otrava este aceeași. Eu sunt doar medicul care trebuie să taie carnea infectată înainte ca întregul trup să putrezească. Cuvintele lui nu erau ale unui trădător, ci ale unui fanatic convins că săvârșește un act de salvare, iar această convingere îl făcea de 1000 de ori mai periculos. Lupta a izbucnit cu violența unei furtuni dezlănțuite. Radu a devenit un vârtej de umbră și furie, mișcările sale fiind prea rapide pentru ochiul uman. Oțelul scânteia în întuneric, iar primii 2 oameni ai lui Bogdan au căzut fără să scoată un sunet, secerați de o forță de neoprit. Dar ceilalți erau pregătiți. Erau veterani, luptători căliți, care îl cunoșteau pe stăpânul lor. Nu au încercat să-l înfrunte direct. S-au despărțit, atacându-l în valuri, forțându-l să se apere din mai multe direcții simultan. Au folosit tactici vechi, interzise, lanțuri de argint care îi ardeau pielea la atingere, pulberi sfințite care îi încețoșau vederea, atacuri coordonate menite nu să-l ucidă, ci să-l încetinească, să-l distragă, să-l despartă de singura lui vulnerabilitate. Puterea lui era ca un ocean, dar ei erau stânci erodate de fiecare val, dar rămânând în picioare, având un singur scop, să creeze o breșă în zidul său protector. Și breșa s-a creat, în timp ce Radu era ocupat să pareze un atac coordonat din partea a 3 dintre cei mai buni luptători ai lui Bogdan. Alți 2 s-au strecurat prin flancul său. Ioana a încercat să se retragă, dar pământul sărat și instabil i-a alunecat de sub picioare. A fost suficient. O mână aspră i-a cuprins brațul, în timp ce alta i-a acoperit gura, înăbușindu-i țipătul de spaimă. A fost smulsă din spatele lui Radu, târâtă câțiva pași înapoi, în inima cercului de dușmani. A văzut privirea lui Radu întorcându-se spre ea. A văzut cum ochii lui s-au lărgit de o groază și o furie care păreau să întunece chiar și flăcările torțelor. A încercat să se smulgă, să ajungă la ea, dar în acea secundă de neatenție, lanțurile de argint au fost aruncate, încolăcindu-se în jurul brațelor și picioarelor sale, mușcând din carnea lui și smulgându-i un răget de durere și frustrare. Distanța dintre ei, deși de doar câțiva metri, a devenit un abis de netrecut. Lupta a încetat la fel de brusc cum a început. Toată mișcarea a înghețat. Bogdan a pășit printre oamenii săi, calm și metodic, și a luat-o pe Ioana din mâinile lor. A tras-o în fața lui, folosind-o ca pe un scut uman, strânsoarea lui fiind de neînduplecat. Cu cealaltă mână
A scos un pumnal lung și subțire, cu o lamă care părea făurită din argint lichid. Fără nicio ezitare, a presat vârful rece al pumnalului de gâtul Ioanei, exact deasupra venei care pulsa de spaimă. Radu a încremenit fiecare mușchi din trupul său încordat până la punctul de a se rupe, lanțurile de argint sfârâind pe pielea lui, dar durerea fizică era nimic în comparație cu agonia care îi se citea pe chip. Întreaga sa putere nemuritoare, forța care putea dărâma munți și comanda umbrelor, a fost redusă la neant de un singur centimetru de metal ascuțit, ținut în mâna unui trădător. Sala tronului fusese un test. Aceasta era execuția. Vocea lui Bogdan a tăiat tăcerea încărcată, rece și lipsită de orice urmă de îndoială. Alege, Doamne, așa cum ar fi trebuit să alegi și atunci, pe noi, neamul tău, puterea ta, datoria ta sau pe ea, o muritoare care îți aduce doar slăbiciune și ruină. Renunță la ea. Lasă-mă să curăț această infecție și oamenii mei îți vor jura din nou credință. Vom fi din nou puternici, dar dacă o alegi pe ea, vei muri îngenunchiat alături de trupul ei, un rege al cenușii, înnecat în propria ta patimă. Pentru a-și sublinia cuvintele, a apăsat lama puțin mai tare. O singură picătură de sânge, de un roșu aprins, s-a prelins pe lama argintie, o bijuterie teribilă în lumina focului. A căzut pe pământul sărat și a fost absorbită instantaneu. Radu privea, prins în capcană, învins nu de forță, ci de propria sa inimă. În grădina unde speranța înflorise pentru o clipă, noaptea părea acum absolută, iar totul, absolut totul, părea pierdut. În tăcerea înghețată a grădinii, singurele sunete erau sfârâitul torțelor și bătaia disperată a inimii Ioanei în propriile ei urechi. Simțea răceala tăioasă a pumnalului lui Bogdan la gât, o promisiune de moarte care îi făcea pielea să se strângă, dar frica ei nu era pentru sine, era pentru bărbatul îngenunchiat în lanțuri, pentru domnitorul a cărui putere colosală fusese redusă la neant de propria sa vulnerabilitate nou descoperită. În ochii lui Radu, ea nu vedea furie, ci o agonie sfâșietoare, durerea unei ființe prinse într-o capcană veche de secole, forțată să aleagă între a-și ucide sufletul pentru a-și păstra tronul sau a-și pierde tronul pentru a-și salva sufletul. Vedea un rege pe punctul de a fi executat de propriul său trecut, iar ea era arma folosită împotriva lui. Această realizare era mai ascuțită și mai dureroasă decât orice lamă de argint. Timpul s-a dilatat, fiecare secundă întinzându-se într-o eternitate de tăcere apăsătoare. Radu nu se zbătea, nu vorbea, rămânea nemișcat, capul plecat, o statuie de suferință învinsă. Zâmbetul lui Bogdan s-a lărgit, devenind un rânjet de triumf absolut. Credea că a câștigat, credea că l-a încolțit pe nemuritor, forțându-l să se supună logicii reci a puterii pe care el o slujea. Ioana a simțit cum speranța, firavă ca un lăstar de plantă, se ofilește în pieptul ei. Acesta era sfârșitul. El avea să aleagă datoria, tradiția, supraviețuirea neamului său. Avea să o sacrifice, iar odată cu ea, avea să sacrifice și mica fărâmă de lumină pe care o găsiseră împreună în întuneric. Tăcerea lui nu era o deliberare, era o sentință. A închis ochii, pregătindu-se pentru tăișul rece și pentru întunericul care avea să urmeze, șoptind în gând o ultimă rugăciune nu pentru viața ei, ci pentru pacea lui. Dar ceva s-a schimbat. Nu a fost un sunet, ci o senzație. O presiune în aer care a făcut ca până și flăcările torțelor să pâlpâie și să se ghemuiască, ca niște ființe vii care simt apropierea unui prădător suprem. Pământul de sub picioarele lor a vibrat. O singură notă joasă, prelungă,
ca un geamăt scos din adâncurile lumii. Lanțurile de argint care îl legau pe Radu au început să emită o lumină roșiatică, bolnăvicioasă, ca și cum metalul însuși ar fi fost cuprins de febră. Un abur fin s-a ridicat de pe pielea lui, șuierând în contact cu argintul blestemat. Bogdan a simțit și el schimbarea. Strânsoarea lui asupra Ioanei a slăbit imperceptibil, ochii săi trecând de la victimă la domnitor, triumful de pe chipul său fiind înlocuit de o umbră de confuzie și o neliniște veche, instinctivă. Tăcerea se rupsese, înlocuită de promisiunea unei violențe de neimaginat. Radu și-a ridicat capul, lent, cu o mișcare care părea să poarte greutatea secolelor. Ochii lui nu mai erau întunecați, erau două găuri negre, două abisuri care nu reflectau lumina, ci o devorau. Când a vorbit, vocea lui nu a fost un strigăt de furie, ci o șoaptă calmă, mortală, care a părut să înghețe aerul din plămânii tuturor. Ai ales greșit, Bogdan. Cuvintele au plutit în aerul electric, fiecare silabă fiind încărcată cu o putere care făcea ca pietrele castelului să rezoneze. În acel moment, lanțurile de argint au cedat. Nu s-au rupt cu un zgomot de metal, s-au topit, s-au transformat în șiroaie de argint lichid care au curs pe trupul lui fără să-l ardă, sfârâind și evaporându-se înainte de a atinge pământul. Radu s-a ridicat în picioare, liber, iar odată cu el s-a ridicat și noaptea însăși. Eliberarea puterii sale a fost un eveniment cosmic la scară redusă. Temperatura din grădină a scăzut brusc cu 10 de grade, un val de frig polar făcând ca respirația oamenilor să se transforme în nori de abur. O brumă fină, argintie, s-a așternut instantaneu pe pământul sărat și pe mărăcinii arși. Umbrele, care până atunci fuseseră simple absențe ale luminii, au prins viață, s-au desprins de ziduri, de trupurile oamenilor și s-au adunat în spatele lui Radu, formând o mantie masivă, pulsândă, o tapiserie de întuneric viu, care se ondula ca și cum ar fi respirat. Nu mai era un domnitor într-o armură neagră. Devenise o întruchipare a terorii primordiale, o forță a naturii la fel de veche și de nemiloasă ca iarna veșnică. Chipul său, de o frumusețe palidă, era acum terifiant în calmul său absolut, calmul din ochiul unei furtuni capabile să sfărâme lumi. Pe chipul lui Bogdan, masca de control s-a spulberat, lăsând în urmă straturile de dedesubt, neîncredere, șoc și, în cele din urmă, o frică pură, viscerală, care i-a dilatat pupilele. Acesta nu era regele slăbit pe care credea că l-a încolțit. Acesta era monstrul din legende, ființa pe care tradițiile lor sângeroase fuseseră menite să o potolească, nu să o provoace. A strâns-o pe Ioana mai tare, folosind-o ca pe un ultim scut disperat, și a urlat la oamenii săi, vocea sa fiind acum ascuțită, fragilă. Ucideți-l! Ce mai așteptați? Dar războinicii săi, veterani căliți în zeci de bătălii, erau paralizați. Săbiile tremurau în mâinile lor, iar fețele le erau albe ca varul. Nu se mai uitau la un trădător care trebuia pedepsit, ci la un zeu al morții care venise să le ceară socoteală. Loialitatea lor, atât de solidă cu câteva clipe în urmă, s-a evaporat în fața unei puteri care sfida însăși realitatea. Radu nu a făcut niciun pas. A ridicat o mână, degetele sale lungi și palide, întinzându-se spre cercul de războinici. Umbrele au ascultat. Tentacule de întuneric solid au țâșnit din mantia sa, mai rapide decât un fulger, lovind nu cu forță brută, ci cu o precizie chirurgicală. Nu au străpuns armuri sau carne. S-au încolăcit în jurul membrelor oamenilor lui Bogdan, iar contactul a fost devastator. Nu a fost nicio durere, ci o senzație de golire absolută. Războinicii au scos gemete înăbușite în timp ce simțeau cum căldura, forța și curajul
le erau sorbite din trupuri, lăsându-i goi, slăbiți ca niște păpuși de cârpă. Armele le-au căzut din mâinile amorțite, iar ei s-au prăbușit în genunchi, tremurând necontrolat, învinși nu de o sabie, ci de propria lor disperare transformată în armă împotriva lor. Înaintând lent peste pământul înghețat, fiecare pas al său fiind tăcut și deliberat, Radu și-a fixat privirea goală asupra lui Bogdan. "Slăbiciune?" a întrebat el, iar vocea sa nu era un sunet, ci o vibrație care a rezonat direct în craniul fiecărui om prezent. "Tu vorbești despre slăbiciune, Bogdan? Tu, care te agăți de legi moarte și de ritualuri sângeroase pentru că îți este prea frică să înfrunți un viitor pe care nu-l poți controla. Puterea ta se naște din frică. Loialitatea pe care o ceri este cea a lupilor dintr-o haită înfometată. Nu ai construit nimic, ai doar apărat ruinele." A făcut o pauză, întorcând capul spre locul unde căzuse picătura de sânge a Ioanei, un petic de pământ la fel de blestemat ca și restul grădinii. "Tu nu poți recunoaște viața nici atunci când îți înflorește sub picioare." La cuvintele sale ceva s-a întâmplat. O lumină verzuie, blândă, a început să pulseze din pământul sărat și otrăvit. Crusta de sare s-a crăpat ca și cum ar fi fost împinsă de dedesubt de o forță de neoprit. În tăcerea absolută, un singur trandafir a răsărit din pământul mort. Nu era un trandafir obișnuit. Tulpina sa era de un verde aproape fosforescent, iar petalele, de un argintiu palid, păreau țesute din lumină de lună. A înflorit complet, în câteva secunde, o minune sfidătoare care pulsa cu o lumină caldă, blândă, topind bruma din jurul său și umplând aerul nu cu parfum, ci cu o senzație de pace și speranță pură. Puținii oameni ai lui Bogdan, care mai erau conștienți, au scos sunete de uimire și venerație. Aceasta nu era magia neagră de care fuseseră avertizați. Era un miracol. "Timp de secole," a continuat Radu, vocea sa pierzându-și tăișul de gheață și căpătând o rezonanță de tristețe profundă, "am crezut la fel ca tine, că lumea este un loc rece, guvernat de durere și trădare, că singura cale de a supraviețui este să devii mai rece și mai nemilos decât ea. Am lăsat amărăciunea să-mi otrăvească sufletul și, prin mine, a otrăvit acest pământ." Privirea sa a găsit-o pe a Ioanei și în abisul ochilor săi ea a văzut o recunoștință atât de profundă încât i-a tăiat respirația. Ea mi-a amintit un adevăr pe care îl uitasem. Adevărata putere nu stă în a distruge, stă în a clădi, nu în a lua, ci în a ocroti. Cuvintele sale erau o mărturisire, o abdicare de la vechea sa credință, rostită în fața martorilor și a istoriei. Văzându-și lumea prăbușindu-se, ideologia făcută praf și oamenii învinși, Bogdan a fost cuprins de furia disperării. Într-o ultimă mișcare nebunească a împins-o pe Ioana spre Radu și s-a aruncat înainte, cu pumnalul de argint scânteind, țintind direct inima domnitorului. Era atacul unui om care nu mai avea nimic de pierdut. Pentru oricine altcineva ar fi fost o lovitură mortală, dar pentru Radu, timpul încetase să mai aibă sens. A văzut pumnalul apropiindu-se ca printr-o apă densă. A văzut fiecare mușchi încordat de pe fața lui Bogdan, fiecare scânteie de ură din ochii lui. Nu a avut nevoie de umbre sau de viteză supranaturală, a avut nevoie doar de certitudine. A prins încheietura lui Bogdan cu o mișcare fluidă, aproape neglijentă. Zgomotul sec al oaselor care se frângeau a fost singurul sunet care a spart tăcerea. Pumnalul a căzut pe pietre cu un clinchet metalic, stingându-se ca o ultimă speranță a vechii ordini. Cu o singură mișcare, Radu i-a răsucit brațul la spate, forțându-l să îngenuncheze cu un geamăt de durere și umilință. S-a aplecat, buzele sale aproape atingându-i urechea lui Bogdan.
iar șoapta sa a fost mai rece decât orice gheață. Trădarea ta este veche și obosită, Bogdan, dar de data aceasta greșeala ta a fost fatală. Nu ai atacat un rege orbit de pasiune. Ai atacat viitorul acestui ținut și viitorul nu iartă. Dar moartea ar fi fost o eliberare, o fugă de consecințe. Radu nu i-a oferit această cale de scăpare. S-a îndreptat, vocea sa redevenind cea a unui comandant absolut, adresându-se gărzilor sale paralizate. Luați-l, a poruncit el, nu îl ucideți, închideți-l în cea mai adâncă și mai întunecată temniță din acest castel. Va trăi, va avea mâncare și apă și va trăi o viață lungă. Va trăi suficient pentru a auzi poveștile despre cum pământul a înverzit din nou. Va trăi pentru a vedea, prin fanta celulei sale, cum această grădină înflorește an de an mai frumoasă ca niciodată. Pedeapsa lui nu va fi moartea, ci viața. Va fi martorul etern al lumii pe care a încercat să o distrugă și al victoriei a tot ceea ce a urât. Apoi, Radu s-a întors, nu doar spre Ioana, ci spre întregul castel. Privirea sa a trecut peste războinicii învinși, peste curtenii care se ascundeau pe coridoare și vocea sa a tunat, purtată de o putere care a făcut ca fiecare piatră să vibreze. Ascultați, legământul de sânge s-a sfârșit, ritualurile fricii și ale morții au luat sfârșit. Tradițiile care ne-au înlănțuit în acest amurg perpetu sunt acum istorie. De astăzi, legea acestui ținut nu mai este dictată de umbre, ci de lumină, nu de sacrificiu, ci de compasiune, nu de supraviețuire, ci de viață. Oricine se va ridica împotriva acestei noi legi, se va ridica împotriva mea. Ochii săi s-au oprit asupra Ioanei și, deși nu i-a rostit numele, mesajul era clar pentru toți. Ea era întruchiparea noii legi. S-a apropiat de Ioana, iar pe măsură ce înainta, întunericul care îl învăluia s-a retras, topindu-se înapoi în umbrele firești ale nopții. A ajuns în fața ei și, cu o delicatețe care contrasta violent cu puterea dezlănțuită, cu câteva clipe înainte, i-a ridicat bărbia. Degetele lui reci i-au atins gâtul, acolo unde lama lui Bogdan lăsase o urmă fină, roșie. Sub atingerea sa, tăietura s-a vindecat instantaneu, pielea redevenind perfectă. S-a uitat adânc în ochii ei, iar ea a văzut în sfârșit, dincolo de domnitor, dincolo de monstru. A văzut un suflet care tocmai se întorsese dintr-un exil de 1000 de ani. S-a terminat, a șoptit el, și cuvintele erau o promisiune, un jurământ și o eliberare. A luat-o de mână, degetele lor împletindu-se ca și cum ar fi fost menite să fie așa dintotdeauna. A condus-o spre centrul grădinii, spre trandafirul argintiu care continua să pulseze cu o lumină blândă. Când s-au oprit în fața lui, lumina a explodat nu într-un fulger orbitor, ci într-un val cald și liniștitor care s-a răspândit peste întreaga grădină. Oriunde atingea lumina, de pământul otrăvit se vindeca. Sarea se dizolva, bruma se topea, iar din solul negru, reînviat, mii de muguri verzi au început să iasă la suprafață, întinzându-se spre cerul care, pentru prima oară de secole, nu mai părea cenușiu. Vindecarea începuse, dar când lumina a ajuns la zidurile castelului, a luminat fețele curtenilor care priveau. Pe multe dintre ele, Ioana nu a văzut uimire sau bucurie, ci o frică adâncă și o ură mocnită. Războiul pentru sufletul acestui ținut fusese câștigat, dar pacea era încă o promisiune fragilă, la fel de delicată ca un trandafir nou născut. Vindecarea nu a venit ca un potop, ci ca o șoaptă blândă care s-a răspândit peste pământul rănit. În zilele ce au urmat confruntării din grădină, mana cenușie a început să se retragă, nu cu zgomot,
ci cu resemnarea unei fiare bătrâne care își recunoaște înfrângerea. Firicele de verdeață crudă, la început timide, au început să străpungă crusta de praf de pe câmpii, urmând cursul invizibil al apelor subterane care se trezeau la viață. Râurile, odinioară vene uscate și bolnave, au început să curgă din nou, la început tulburi, apoi din ce în ce mai limpezi, sunetul lor fiind o muzică uitată de mult. Aerul însuși părea să se schimbe, nu mai gusta a praf și a disperare, ci purta cu el mirosul umed de pământ reavăn și promisiunea ploii. Cerul a pierdut treptat nuanța bolnăvicioasă de cenușiu, dezvăluind un albastru palid, spălat, ca ochii unui convalescent care se deschid pentru prima oară după o febră lungă. Oamenii din Voievodat priveau aceste semne cu o uimire tăcută, neîndrăznind încă să spere, dar simțind pentru prima oară de generații cum greutatea de pe umerii lor se ridică, bob cu bob. În interiorul zidurilor de bazalt negru, schimbarea a fost mai tăcută, dar la fel de profundă. Curtea, odată un cuib de șerpi veninoși care prosperau în întuneric, a fost purificată nu de sânge, ci de lumină. Mulți dintre susținătorii lui Bogdan, văzând miracolul din grădină și puterea de necontestat a domnitorului lor transformat, au îngenunchiat în tăcere, loialitatea lor renăscând nu din frică, ci dintr-o venerație nouă și copleșitoare. Cei care au rămas împietriți în ură și neîncredere au fost exilați, nu executați, trimiși să rătăcească prin ținuturile pe care refuzau să le vadă vindecându-se. Radu nu mai era o prezență distantă pe tronul său de obsidian, coboră adesea printre ai săi, vocea sa nemai fiind un ecou dintr-o criptă, ci un sunet calm și ferm. Ioana nu purta o coroană și nu stătea pe un tron alături de el. Statutul ei era ceva nou, nedefinit de tradiție. Era vindecătoarea, inima vie a castelului, petrecându-și zilele în grădina acum înfloritoare, nu ca o stăpână, ci ca o ocrotitoare, cu mâinile mereu murdare de pământ fertil și cu un zâmbet blând pentru oricine îi căuta sfatul. Într-o dimineață, în lumina blândă a zorilor, Radu a găsit-o pe Ioana în grădină, îngenunchiată lângă trandafirul argintiu, care acum era piesa centrală a unui paradis renăscut. S-a apropiat de ea în tăcere, iar umbra lui nu a mai adus frigul cu ea. Pentru prima oară, soarele care se ridica îi atingea pielea palidă fără să o ardă, o mângâiere caldă pe care o crezuse pierdută pentru totdeauna. S-a aplecat și a atins o petală a trandafirului miraculos. Degetele sale, care odinioară, aduceau doar răceala morții, nu au ofilit floarea. Din contră, sub atingerea sa, petalele argintii au părut să pulseze cu o lumină și mai intensă. S-a uitat la Ioana, iar în ochii lui, întunecați, nu mai era nici urmă de cinism sau de oboseală milenară. Erau plini de o uimire senină. Am stăpânit un regat al morții pentru că uitasem cum se simte viața, a spus el, vocea lui fiind joasă, plină de o emoție pe care nu se mai obosea să o ascundă. Tu nu ai vindecat doar pământul, Ioana. M-ai învățat din nou să respir. De pe cel mai înalt turn al castelului, priveau împreună cum lumea lor se năștea din nou. Orizontul nu mai era o linie neclară, estompată de praf, ci o graniță clară între pământul care înverzea și cerul care se lumina. Vântul aducea cu el nu geamătul disperării, ci șoapta frunzelor noi și promisiunea vieții. Mâinile lor erau împreunate, degetele ei calde împletite cu ale lui, care nu mai erau reci ca gheața, ci purtau o căldură subtilă, proprie. Nu era un rege și o salvatoare, nici un stăpân și o jertfă. Erau doi grădinari stând deasupra operei lor, conștienți de munca grea care îi aștepta, dar cu inimile pline de o pace pe care niciunul nu o crezuse posibilă. Blestemul nu fusese învins de o putere mai mare,
ci vindecat de un gest mărunt, o dovadă că și în cel mai adânc întuneric, o singură picătură de compasiune era de ajuns pentru a face o lume întreagă să înflorească din nou.